Astăzi ne vom juca un obi, dar ca să trecem trebuie să deschidem Lucky blocuri. Chiar sunt curioasă, capitanul, să vedem ce vom primi și dacă vom reuși să trecem. Păi nu știu, Pisica, pentru că de fiecare dată când vrei să avansezi în acest obi, ești obligat să deschizi un Lucky Block și poate să fie ceva super nasol sau ceva foarte, foarte frumos care te va ajuta. Dar eu zic în felul următor, deci fiți atenți! Deschideți Lucky Block-ul dacă apăsați pe butonul de like. Deci cine apasă pe butonul de like în acest moment deschide un Lucky Block la el pe telefon. Oh, bun. Deci hai să vedem cine a apăsat pe butonul de like. Hai să ne ziceți dacă s-a deschis Lucky Block-ul la voi. Haideți, oameni buni, apăsați acolo. Dacă nu s-a deschis Lucky Block-ul, înseamnă că n-ați apăsat, nu știu. Bă, nene, apăsați acolo pe butonul așa, acela de like. Nu ați apăsat. Hai să vedem, Pisica. Hai să vedem, capitanul. Ia uite-l, ia uite-l. Să vedem ce primim. Mi-a dat un balon. Un balon și mie. Și cu balonul ăsta ne putem urca aici pe zid. Oh, ok. Asta e tare. Cu ajutorul acestui balon vom putea să trecem mai departe și noroc a fost că ne-a picat din acel Lucky Block. Da. Ia uite cum mai avem în față. Și ne-a dispărut balonul. Deci așa arată checkpoint-urile în jocul ăsta. Ok. Și acum trebuie să luăm următorul Lucky Block. Ia să vedem ce primim acum. Un Mi-a dat ciocan, un capitan. Ia să vedem. Ia. Deci trebuie să spargem aici. Așa, perfect. Și Acum apoi trebuie să ghicești pe care să spargi. asta? E asta? Păi văd că, uite, dacă sparg pe ăsta, nu mă lasă. Nu te las. Ok. Bă, vezi că mi-a dat badge. Ia stai. Mi-a dat și mie bești, dar știi care e faza? Asta. Că la fiecare de ăsta, văd că ți ia ce ți-a dat Lucky Block-ul anterior. Da, păi dar nu ți lasă. Trebuie tot timpul să primești altceva și trebuie să vezi dacă ai noroc sau ghinion. Ia. Mi-a dat o poțiune. Ia. Poțiune, da, vreau. Iau poțiunea și o fac foarte mic. Bă, nene, ca să intru prin tub. E poțiunea mai mare decât mine. Doamne, Văd, mă mir că nu mă împiedic de poțiunea asta. Ok, vezi că poți să scoți poțiunea din mână dacă te deranjează. No, hai, gata. Și am ajuns aici. Dacă mi-a dat... Da, fii atent că îți dă câte un badge, cred că la fiecare. Oh my god, capitan mi-a dat desfundător de WC-uri. Desfundător de WC-uri. Da. Păi Cum fac aici? Mă lipesc! Ce tare e! Oh, ce tare! Să te lipești de perete cu desfundătorul. Aoleu, nu mă gândeam la asta, mă gândeam că poate trebuie să desfund ceva și să mă lase de fiecare dată mi se pare foarte șmecher mi se pare obiul ăsta. Chiar este. Că de fiecare dată îți dă altceva. Primești altceva și asta mi se pare super tare. Avem 9% abia progresat. Ok, gata. Acum ne ia. Să ne grăbim că avem mult.